Bună seara, doamnelor și domnilor, bun regăsit, sunt Mihaela Ciorbaru și așa cum vă promiteam, în această seară vom discuta despre un domeniu extraordinar de important, un domeniu în care se lucrează la foc continuu, un domeniu în care lucrurile păreau că se vor calma și se vor reglementa așa cum ar fi trebuit, însă, deși poate unii se cred în vacanță, sindicaliștii n-au vacanță, nici măcar de vară, nici măcar de toamnă. Ei tot timpul încearcă să obțină drepturile oamenilor pe care îi reprezintă. Vom discuta despre sănătate și despre ceea ce se întâmplă la ora actuală, despre efectele pe care le are în acest domeniu legea salarizării recent intrată în vigoare și mai ales despre doleanțele sindicaliștilor din domeniul sanitar. De aceea, alături de mine, în platou, se află președintele Sanitas Constanța, domnul Nicolae Manea, căruia îi mulțumesc și mă bucur că ați acceptat invitația mea. Bună seara, ca întotdeauna. Mă bucur că și în vară sunteți foarte activ. Repet, de fiecare dată când vă văd, urmăresc mereu pagina noastră de Facebook să văd ce mai postați și când văd că se adună cam multe. Mi se pare firesc să vă chem ca să ne lămuriți care sunt problemele și cum ar trebui să fie ele rezolvate în viziunea dumneavoastră a oamenilor care practic cunoașteți cel mai bine domeniul, numai celor de la guvern, care se pare că, deși provin uneori din domeniul respectiv de activitate, am senzația că parcă se rupă așa de ceea ce se întâmplă de fapt în sistem. Dovadă cum stau lucrurile la ora actuală. Domnul Manea, în ultima perioadă postările noastre au fost din ce în ce mai frecvente și am să încep cu faptul că Sanitas am observat că cere actualului guvern să completeze și să aplice unitar legislația privind, încep cu cei mai, că suntem în sezon estival, privind voucherele de vacanță. Ce s-a întâmplat de fapt și de drept cu aceste vouchere de vacanță în domeniul sanitar? Aș vrea două precizări să fac. Vă rog. Unul, discutăm de domeniul sanitar și de asistență socială. Corect. Mereu mi-atrageți atenția și eu am să-mi notez de fiecare dată. Da, pentru că făceau parte din aceleași ramură, de aceeași ramură de activitate, schimbându-se sectoarele, au fost separate total nepotrivit. Ba din contră, noi ne-am înrudit cu servicii sanitari veterinare, nu știu ce legătură au, dar în suflet, o fi în activitate... Prieten cu animalul, dar totuși. Da. Și a doua precizare, ce vedeți dumneavoastră pe site și pe Facebook reprezintă o mică parte din ceea ce trimitem către guvern, către Parlamentul României, către toți factorii decidenți. Da, numai că parlamentarii noștri sunt în vacanță, după cum știți. Da. Ei nu au nevoie de voucher de vacanță pentru că au indemnizațiile foarte mult mărite și pot permite vacanțe în toate colțurile lumii. Știți dumneavoastră, voucherul de vacanță este așa ca o saga. Exact ca în povestea aceea că una s-a promis, aia alta s-a întâmplat. Domnul ministru al turismului, domnul Dobre, pe care îl salutăm și care a fost de nenumărate ori invitatul nostru în Consiliul Județean al Sindicatului Sanitas Constanța, un om de toată isprava din punctul nostru de vedere, anunța și lucrul acesta este confirmat și de, nu numai de discuțiile plăte cu noi, dar și de intervențiile în media, că în fiecare an vor fi două salarii minime pe economie ce vor constitui vouchere de vacanță. Anul acesta, fiind aplicată undeva la jumătatea anului, spunea dânsul, va fi un singur salariu mediu, un singur salariu minim pe economie, urmând ca în 2018 să mai fie încă două, crescând minimul pe economie, anunțau dânsii de la 1450 la 1907. Interesantă cifra. În momentul în care a apărut ordonanța, a apărut ordonanța de guvern, ordonanța de urgență, constatăm că, de fapt, de la 1 iulie 2017 până la 30 noiembrie 2018, adică pe un an și jumătate, va fi un singur voucher de vacanță și acolo, la început, pe la articolul 2, se spune foarte clar că se pot da, dacă există prevăzut în bugetul fiecare unități, și dacă există finanțare și după ce va apare o norme de aplicare a acestor acordării, acestor vouchere de vacanță. Ori din discuțiile pe care le-am purtat, inclusiv în declarațiile pe care le-a avut domnul ministru, se spunea foarte clar, e normal să nu aveți prevăzute în buget ceva ce nu exista. Logic și firesc. Da, este normal să nu aveți bani și atunci vor fi prevăzute în buget după ce va apare legea și banii vor veni de la bugetul consolidat al statului pentru fiecare unitate. Dar s-a întâmplat cu totul și cu totul altceva.
Din perspectiva noastră, discutând cu avocații, ele nu se pot acorda atât timp cât nu există aceste norme de aplicare și, în al doilea rând, nicio unitate nu are prevăzut în buget așa ceva. Vă dau un exemplu. Am avut o întâlnire ieri la Consiliul Județean cu echipa domnului și cu domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Țuțuianu, pe care îl salut dacă ne urmărește, și chiar am discutat acest lucru. Și am convenit de comun acord ca ele să se dea în 2018 până cel târziu pe 1 martie, după aprobarea noului buget, după ce vor fi prevăzute sursele de finanțare și vor fi bugetate. Și poate atunci vor apărea și normele. Până normele conform ordonanței de urgență trebuiau să apară acum 24 de zile. N-au apărut. Poate au rămas cumva înțepenite între guvern și monitor oficial. Da. Mă bucur că sunteți totuși îngăduitor, să spun. Păi se pare. Deși eu am slabe speranțe în ceea ce privește apariția cât mai rapidă acestor norme și sunt foarte curioasă dacă la elaborarea proiectului de buget al Consiliului Județean pentru anul viitor, dacă vor fi acești bani incluși, dacă vor exista. Deci avem promisiunile, am negociat ieri și sigur se vor da. Dați-mi voie să merg. Dar acum întrebarea se pune, înțelegere. Va fi un voucher cu valoarea actuală anunțată, adică în speță 1450? Da, așa spune în ordonanță. Până, probabil undeva în martie. Așa până în martie, până în martie, ca să poată să fie folosit până la sfârșitul anului. Am înțeles. Un lucru foarte important, despre care de altfel am mai discutat la ultima noastră întâlnire și pe care speram, în urma discuțiilor pe care le tot purtați și la drumurilor pe care le efectuați frecvent la București, să se fie rezolvat, se pare că nu. Mă refer aici la sporul. Dumneavoastră ați spus că sunt mai multe aspecte referitoare la cuantumul sporilor care ar trebui reglementate, pentru că nu sunt în regulă. Despre ce este vorba concret? Conform legii 153. Înțelesul telespectatorilor. Da, conform legii salarizării. Și ca să facem așa un spirit de glumă, știți că inițial era prevăzut ca și legea 284/2010, legea salarizării unitare. Între timp, de la enunț până la publicare a dispărut. Nu mai există enunțul acesta de legea salarizării unitare, ci doar legea salarizării. Da? Deci a dispărut unitar și chiar nu este unitar. Pe proiect de aceea l-au și scos, da. Bun, cu toate că principiile s-au menținut. Ea trebuie să fie unitar. Adică oamenii care au aceeași pregătire profesională, au aceeași fișa postului, aceleași responsabilități, trebuie să primească aceeași remunerații, ceea ce nu se întâmplă. Vă spuneam, trebuiau să apară într-un timp relativ scurt, în cel mai scurt timp, spune legea, trebuiau să fiecare minister din cele 6 implicate trebuiau să-și elaboreze un regulament de sporuri. La administrație a apărut, la sănătate să negociază. Noi am trimis către București, către Federația Sanitas și implicit către Ministerul Sănătății și către Ministerul Muncii propunerile noastre, zicem noi foarte bine fundamentate, în care am semnalat foarte multe inadvertențe. În primul rând, în legea salarizării apar niște modificări foarte, foarte substanțiale. În vechile regulamente de sporuri, și nu spun vechiul regulament, ci toate regulamentele de sporuri pe care le-am prins eu și lucrez în sistem din anul 1986. Ați prins destule. Da. Nu a existat niciodată prevederea spor de până la 85%. Existau un prag minim. Exemplu, la TBC era spor cuprins între 75% și 100% pentru personalul de specialitate, personalul medical. La recuperare și reabilitare neuropsihiatrică era între 50% și 75%. Când apare formularea de până la, atunci eu vreau să vă spun că și zero se încadrează în acest interval. Exact. Nu mai aveți un... Bun. Coroborat cu faptul că la articolul 25 se prevede o limitare a tuturor sporuri, vouchere de vacanță, indemnizație de hrană, fond de premiere, premii acordate, sporuri de toate felurile și multe altele. Toate trebuie să se închidă undeva pe 30% pe ordonatorul principal de credite. Ba mai mult, la sănătate aici includ
și strict la sănătate și asistență socială, inclusiv sporul pentru orele festive. Sunt acele ore lucrate, sâmbăta, duminica și alte zile de sărbătoare în care ceilalți nu lucrează, inclusiv sporul pentru gărzile medicilor, deci o discriminare foarte mare, toate lucrurile acestea trebuie să rămână la 30%, să nu depășească 30%. Ori din calculele pe care le-am făcut noi, calcule reale, cu simulări făcute, și am o echipă foarte bună cu care lucrăm și facem aceste lucruri, pe care le-am trimis Federației, Ministerului Muncii, Ministerului Sănătății, prin Federație, rezultă foarte clar că la acest moment, din ce adunăm noi, da? Adică, voucherele de vacanță, conform legii date, ordonanțe, legii, ordonanța modifică, practic, voucherele de vacanță se vor poziționa undeva ca valoare, undeva la 5%. Mai adunăm 5% indemnizație de hrană. Avem 10. 10%. Mai adăugăm acel 5% fond de premier, 15%. Mai adăugăm în sănătate și asistență socială orele festive, care sunt calculate în funcție de unitate între 7 și 9%. Mai adunăm strict în sănătate sporul pentru gărzile medicilor, care sunt și ele între 6 și 7%. Rezultă pe unitate deci sanitară 30. Undeva între 28 și ceva, 28 și 31-32%. Unde Dumnezeului să mai îndese un spor de condiții de muncă? Și aici... Probabil că pe acestea nici nu au luat în calcul. Păi cum să nu le ia? Spune foarte clar că se include inclusiv acele sporuri pentru ore festive. Vreau să fiu extrem... Păi n-ar mai fi trebuit să mai pun acest prag minim de 30%. Da. Pentru ordonatorul. Când a apărut legea 250, aveam aceeași problemă. Și la intervențiile noastre foarte, foarte apăsate, a apărut o ordonanță nouă pe 2017, care la articolul 4 stipula foarte clar această limitare la 30% a sporurilor. Și gândiți-vă, erau trecute toate sporurile, doar sporurile. Nu se făcea referire la ore festive, nu se făcea referire la gărzile medicilor, nu se făcea referire la tichetele de masă care se vor transforma în indemnizație de hrană, la vouchere de vacanță, la fond de premiere, nu la sporuri. Spunea foarte clar că nu se aplică sectorului sanitar, unităților sanitare. Adică și-au dat seama clar că se va face o bulversare a sistemului extrem de mare. Or, asta vă spuneam eu dumneavoastră. Haideți să o luăm puțin un pas înapoi și să înțelegem ce sunt cu sporurile acestea, pentru că eu am o senzație din ce în ce mai puternică că nu se înțelege ce sunt cu aceste sporuri. Păi, în primul rând, acest spor pentru ore festive. Sâmbăta, duminica și în sărbătorile legale în care nu se lucrează. Se acordă un spor de 100%. Păi unitățile sanitare, prin lege, sunt unități cu foc continuu. Trebuie asigurată continuitatea. Nu funcționăm ca orice altă unitate. Știți, s-a făcut ora 16, vă rog frumos, poftiți afară. S-a făcut vineri la ora 16, toți pacienții și-au bagajul și cel care este pe masa de operație și-a luat stativul cu perfuzia, a plecat și revine luni dimineața la orele 7. Ce facem cu cei de la terapie intensivă? Știți că noi când facem grevă, suntem între puțin în sectoare care trebuie să asigurăm o treime continuitatea, pentru că altfel este penal. Bun, aceasta este unul. Doi, sporurile care se acordă. Discutăm nu de sporuri inventate, sunt sporuri de condiții de muncă. Gândiți-vă că avem unități de TBC-ul, Bacillus Koch face ravagii, care provoacă tuberculoza, da? Suntem pe primul loc în Europa la copii și pe primele locuri la adulți. Există o convenție semnată cu Uniunea Europeană în care spuneau în 2004, în care spuneau că după normalizarea condițiilor de muncă se va renunța la sporuri, la treptat, gradual. Păi haideți să vedem normalizare. Să apară Organizația Mondială a Sănătății să spună că au fost eradicat Bacillus Koch, care provoacă tuberculoza, că a dispărut virusul HIV-SIDA, că au dispărut celelalte și atunci noi nu avem nimic împotrivă. Pe această cale am discutat cu foarte multă lume, discut și cu dumneavoastră, o să le trimitem o invitație oficială. Cui? Domnilor parlamentari și domnilor membri ai Guvernului. Discutăm de Ministerul Muncii, Ministerul Sănătății, chiar și Ministerul de Finanțe.
și le solicităm la modul cel mai sincer, ca și votanți, oameni care i-am împuternicit să meargă acolo, să vină să facă voluntariat între 1 și 3 zile. Să vină să facă voluntariat la TBC, să vină să facă voluntariat la leprozerie. Știți că încă avem leprozerie? Da. Mulți nu știu. Este am acea boală cumplită în care cade nasul, mâna, degetul, piciorul. Acolo, da. Da? Să vină să facă la asistență socială, să vină într-un centru de recuperare și reabilitare neuropsihiatrică. Da? Să vină să facă la urgență și nu trebuie să facă nimic decât să stea. Și cred că își vor schimba cu 180 de grade poziția. Adică poate își vor schimba acea gândire că este un spor inventat, ce mai vor și. Mai mult decât atâta, se va duce la o dispariție a profesioniștilor din sectoarele de muncă extrem de grele, cele care au aceste sporuri. Vă dau un exemplu. Pe Consiliul Județean, fiind ordonator principal de credite, se închid multe unități, se închid. Adică la el se raportează, nu trebuie să depășească pe Consiliul Județean 30% toate unitățile din subordine. Adică Spitalul TBC, care la momentul acesta are spor de 100%. Da? Spitalul Județean, care adunând tot ce ar avea cu vouchere, cu tot ce vă spun eu, ar ajunge undeva la 65%. Da? Discutăm de DGASPC. Știți în ce condiții lucrează și au spor la Centrul de Recuperare și Reabilitare Neuropsihiatrică de 50%. Puteau să aibă între 50 și 75%. Plus persoana din subordine, care se adaugă voucher de vacanță, imensație de hrană, acel spor de calculator, de complexitate ce au. Vă dați seama că s-ar putea să fie pus în postura în care un medic din acest, un asistent, o infirmieră, să nu mai primească spor. Ori o unitate care este într-o sanitară, într-o în subordinea unei primării, care are o singură unitate sanitară, care nu are alte sporuri de acordat, să poate să-i dea 15-20% cât da, are sporul. Da, puteți facem diferența între Consiliul Județean, spre exemplu, sau chiar Primăria Constanța cu Primăria Megidia, spre exemplu. Da, Primăria Megidia. Da, Primăria Cernavodă are un singur spital, Primăria Constanța are spitalul de boli infecțioase. Exact. Și atunci, aici, pe secția de HIV-SIDA, sporurile sunt de 100%. Și atunci noi am cerut extrem de vehement introducerea acestui prag minim. Ce înseamnă până la? Nu acceptăm așa ceva. Ați primit vreun semnal până în momentul de față? Păi l-ați primit și dumneavoastră. Legea salarizării este perfectă, nu va fi schimbată deci până în 2022. Dumneavoastră mi-ați reamintit. Exact. Păi chiar am ascultat-o pe doamna ministru Lia Alguța Vasilescu ieri, cred că, dacă nu greșesc, ieri seara, care a spus foarte clar într-un interviu la un moment dat că legea salarizării este foarte bine așa făcută și până în 2022 ea nu acceptă să apară modificări, pentru că abia atunci consideră că lucrurile vor ajunge la o normalitate. Este o mare eroare. Este o mare eroare. Noi, că în momentul în care am început să negociem, și știți foarte bine că nu s-a dorit acest lucru, dovadă că a fost trecut în Parlament fără să se ajute guvernul, adică Ministerul Muncii, eu personal am propus prin federație și am cerut ca aceste sporuri să fie introduse în salariu. Da, și era am extrem, văzut că era extrem pe Facebook de bine. Faptul că, în opinia noastră, trebuia negociate acest quantum al sporurilor și stabilit în cadrul contractului colectiv de muncă. După ce n-au acceptat să le introducă în salariu, ceea ce ar fi fost un lucru foarte bun, da? Acum încercăm să le introducem în contractul colectiv de muncă, contractul care este legea între părți, între sindicate și patronate și Ministerul Sănătății. Și atunci ar avea putere să fie aplicate cu condiția să dispară acea limitare la 30%. Dar aceste negocieri în ceea ce privește introducerea acestor sporuri în cadrul contractului colectiv de muncă, până când se pot purta și când ar trebui să se materializeze? Pentru că legea salarizării este deja în funcție. Dumneavoastră, deja da, efectele. Efectele se vor, efectele foarte grele, foarte urâte din perspectiva noastră, se vor produce începând cu 1 ianuarie. Da. Până la 31 decembrie, practic se aplică salarizarea din legea 250. Primele efecte au început să se vadă, de fapt, începând cu iulie, când, conform faimosului articolul 11 din legea salarizării, autoritățile locale
puteau să aveau obligația să negocieze salariile aparatului propriu. Dovadă că noi am negociat 2 luni de zile cu Consiliul Județean, am avut ieri întâlnirea finală, să spunem, pentru această perioadă, după ce nu am acceptat sub nicio formă și am explicat foarte clar, a recunoscut și domnul președinte Țuțuianu, necesitatea dării unui semnal foarte clar Consiliul Județean, chiar dacă nu are bani în acest moment, chiar dacă a preluat o moștenire extrem de urâtă și de grea, trebuie să dea un semnal că, într-adevăr, prețuiește acești salariați. Și s-a aprobat majorarea salariilor undeva la 7%, între 1 și 2 milioane. Extrem de puțin în opinia noastră, dar este un semnal. Ne vom întâlni imediat după rectificarea bugetară, asta undeva prin luna octombrie, și dacă va fi pozitivă, vom cere din nou și am convenit să facem din nou o majorare de salarii și iar în ianuarie ne întâlnim să negociem pentru anul 2018. Gândiți-vă că în ianuarie bugetarii în afara acestui aparat propriu trebuie să urmească 25%. Unii vor spune că este bine. Dacă se va ajunge la trecerea contribuțiilor de la angajator la angajat, sper să nu. Credeți-mă, din perspectiva mea și din perspectiva oamenilor pe care îi reprezint, este o mare aberație. Da? Nicăieri, citeam undeva din secolul XIX, nu mai există nicio țară în care să se aplice, să se treacă povara tuturor dărilor la angajat. Dacă se va ajunge aici, practic, pierderea fiecărui salariat va fi undeva calculată 22-23%. Deci majorarea va fi undeva între 2 și 3%. Dar cei care nu au majorare, ce vor face? Inclusiv sectorul privat. Pentru că noi avem colegi în sectorul privat, avem CMI-uri, cabinete medicale individuale. Știți, spun foarte clar cine sunt, pentru că m-au întrebat mulți oameni care ne urmăresc și care nu sunt membri de sindicat, nu lucrează în sănătate, m-au rugat să fiu extrem de explicit și să explic fiecare definiție, tocmai pentru a fi clar. Și mă bucur că ne urmăresc foarte tare. Deci avem la cabinete medicale private, avem la cabinete medicale individuale, la medicul de familie, avem și în alte zone, sunt oameni care doresc private să vină. Care sunt în da? Oraș. Și atunci vă dați seama că se vor reduce salariile, veniturile nete, că noi discutăm de venituri nete. Păi asta e interesant pe fiecare, da, restul, nu interesa ce scrie pe fluturaș, contează ce primește în mână. Se vor reduce cu cel puțin 22-23%. Însă, discutam înainte de a intra în direct cu dumneavoastră și aș vrea să explicați și telespectatorilor noștri această situație care pe mine recunosc că m-a mirat. Această lege a salarizării a adus foarte mari discrepanțe și în ceea ce privește quantumul salariului net pe care îl primește o infirmieră comparativ cu o asistentă sau cu un medic. Și aș vrea să le explicați telespectatorilor noștri ceea ce mi-ați explicat mie, pentru că sunt convinsă că vor avea multe de învățat din asta. S-a rupt un echilibru. În sănătate și în asistență socială se lucrează cu o echipă. Echipa medicală într-un spital este formată din medic, este formată din asistent medical, este formată din infirmier, îngrijitoare și celălalt personal. Inclusiv persoanele de întreținere și TESA fac parte din echipă. Mulți vor spune de ce. Păi, vă dați seama, un electrician când schimbă un bec la o lampă din sala de operație are cu totul altă procedură și conduită decât dacă schimbă un bec într-un birou dintr-o primărie. Acolo trebuie să respecte niște reguli foarte clare. Bun. Și vă spuneam, pe timpul celălalt, știți că salariul 1, indicele 1 era al stenodactilografei. 0,9 era omul necalificat, muncitorul necalificat, după care se pleca pe scară valorică și toată lumea știa care este diferența între unul și altul. Când se măreau salariile, se mărea decât salariul stenodactilografei. Acea valoare 1. Acum ce s-a întâmplat? Diferențele s-au dat peste cap. Noi înțelegem și nu avem absolut nimic împotrivă că au crescut, cel puțin pe hârtie deocamdată, au crescut foarte mult salariile medicilor. Da, și am înțeles că se merge și pe ideea de a nu mai plăti impozit pe salarii. Ajungem și acolo. Un alt lucru extrem de discriminator. Dar să discutăm mai întâi despre quantumul, despre diferențele. Deci diferența, până să apară legea 153 și practic se va vedea de la 1 martie,
când se preconizează că se va acorda toată majorarea, diferența dintre o asistentă medicală și medic, și vorbesc de cea cu studii superioare și medic, va fi pe grilă, acum este undeva între 1,3 și 1,7. Adică medicul are de 1,7 ori mai mult. În momentul în care se va ajunge la aplicare și la majorare integrală, diferența va sări de 3. Noi discutăm nu de micșorarea salariului medicului, ci de repoziționarea asistentului medical. Pentru că unul dintre criterii, și am aici criteriile foarte frumos scrise, spune așa, la punctul de criteriul importanței sociale a muncii. Salarizarea, spun legiuitorii, se va face în raport cu responsabilitatea, complexitatea, riscurile activității și nivelul studiilor. Precizez că o asistentă medicală cu studii superioare, un asistent medical, are făcut între 3 ani sau 4 ani la MOAŠ. Cea cu studii post-liceale are 3 ani post-liceal. Bun. Ajungem la infirmieră. Diferența dintre infirmieră și asistentă este de 5%. Adică în jur de 3 milioane și ceva, 4 milioane. Infirmiera are obligația să facă undeva la 3 luni școală și practic. Diferența dintre infirmieră și îngrijitoare e de 7 milioane aproximativ. Și atunci eu nu spun și noi nu spunem că este poziționată prost infirmiera și îngrijitoarea. Nu ar trebui să existe un raport real vis-a-vis de ce enunțau dânsii. Complexitate, pregătire studii profesională, nivelul studiilor, așa mai departe. Păi, întreb și eu, dacă pentru 3 luni de școală diferența e de 7 milioane, atunci pentru 3-4 ani de facultate diferența trebuie să fie de 4 milioane? E o mare problemă. Asta am cerut. Cerem pur și simplu repoziționarea asistentului medical, urcarea în intervalul acesta între infirmieră și medic și micșorarea diferenței dintre îngrijitoare și infirmieră, conform pregătirii. Nu cerem să scadă salariul nimănui. Doamne ferește. Sunt convinsă că aceste aspecte dumneavoastră le-ați prezentat imediat ce le-ați constatat, făcând calculele. Reacțiile care au fost? Păi vă spun... Să nu spuneți că vi s-a spus același lucru care s-a spus și public, că legea e perfectă și că... La întâlnirile pe care le-am avut reprezentanții federației, care reprezentanții federației cu Ministerul Muncii, cu domn secretar de stat Dobre, care se ocupa de lege, când i-am prezentat 49 de amendamente cu aceste lucruri și cu categorii care erau pur și simplu uitate, pur și simplu uitate, a spus, nu se poate, legea e perfectă. A spus, nu există nimeni perfect, cu atât mai puțin această lege, care în opinia noastră a fost făcută puțin pe genunchi și genunchii au tremurat, Dumnezeu știe ce s-a întâmplat. Or, nu este mult mai rău să nu recunoști o greșeală evidentă și faptul că ai făcut anumite prostii extrem de mari, exagerări extrem de mari, decât să încerci să repari. Este simplu. Oricine muncește, greșește. Este un mare păcat și o mare greșeală faptul că nu s-a negociat. Încă o dată precizez, sindicatele nu au cerut niciodată să se aplice începând cu 1 iulie. Erau dispuse, chiar am cerut să fie negociată această legea salarizării până la sfârșitul anului, dacă va fi nevoie. Și în 2018, în așa fel încât rezultatul să fie cel corect. Pentru că se dorea să fie o lege clară, o lege care nu produce inechități, ba din contră, înlătură eventuale inechități rămase din legea 250, o lege care pune aceste criterii pe care le enumeră dânsii în prim plan. Adică stimularea personalului, plata în funcție de salarizarea, în funcție de pregătire profesională, de complexitate, de. Așa spera toată lumea, de altfel. Așa speram. Și ăsta este scopul. Ăsta este scopul unei legi. Pentru că trebuie să introduce o normalitate în sistem. Pentru că tot discutăm de bani, dumneavoastră ați specificat la un moment dat faptul că de la aceste spori au fost chiar omise anumite categorii profesionale. Despre ce este vorba? Nu spuneam de sporuri. Discutam în primul rând că la lege anumite categorii, de exemplu bucătari, nu erau introduși. Tehnicianul de aparatură medicală nu se regăsea pe nicăieri.
personalul de la blocul alimentar nu se regăsea pe nicăieri. Noi am introdus în Parlament, la Camera Deputaților și la Senat, acele 49 de amendamente și 21 au trecut. Adică au fost prinse aceste categorii care au fost omise, sau marea majoritate. Am cerut foarte clar atunci, așa o cerem și acum, introducerea unei grile pentru aparatul propriu din administrație, pentru că este aberant să rămână în curtea ordonatorului principal de credite, să hotărască președintele Consiliului Județean sau primarul salariile personalului din subordine. De ce vă spun treaba aceasta? Pentru că oamenii se simt extrem de frustrați. Gândiți-vă, dau telefon și spun, domne, într-un județ, Sălaj, Bistrița, Năsăud, sau noi avem salariile atâta. Când își fac calculul cât au salariile, discrepanțele sunt enorme. Ce importanță are că acel Consiliu Județean a fost confruntat cu anumite probleme financiare? Legea spune foarte clar că prioritar este plata salariilor. Ori în momentul în care ar fi existat o grilă, toată lumea ar fi fost plătită la fel în fiecare județ, da, și ar fi fost obligativitatea ca, mă rog, conducerea fiecărui Consiliu Județean sau a fiecărui primării să plătească aceste salarii. Pe înțelesul tuturor, dumneavoastră ne spuneți acum că este foarte posibil ca la anul să asistăm la următoarea situație. Să avem cadre medicale, medici, asistente, infirmiere în județul Constanța, plătite cu un anumit salariu. Nu. Și să mergem în este vorba strict de aparatul propriu. Aici este vorba de personalul de la Consiliul Județean, de la DGASPC-ul, aparatul propriu. Direcția Generală de Protecție a Copilului și Persoanei cu Handicap. Și există discrepanțe de salarizare între un județ și altul. Sunt deja foarte mari. De exemplu, am constatat că pe anumite paliere diferența între județul Constanța și alt județ sare și de 10 milioane, 100 lei, 1000 de lei. În funcție de cât de mult au avut să facă majorarea. O, Doamne. Da. Deci dacă acum ne confruntam cu situații de genul că plecau oamenii peste hotare, s-ar putea acum să vedem cel puțin plecând oamenii într-un județ. Gândiți-vă ce se întâmplă la asistența socială, că nu reușesc să angajeze asistenți sociali. Am văzut. Sub nicio formă. O listă întreagă de concursuri, de locuri la concurs. Dacă nu ai un salariu atractiv, ori dacă era prevederea legală foarte clară, domne, asistentul social, inspectorul, în funcție de categorie, trebuie să aibă atâta, la fel avea și la Buzău, la fel avea și la Iași, la fel avea și în Maramureș, la fel și în Constanță. Deci, încă o dată, este o pisică moartă pe care au primit-o ordonatorii principali de credite, adică președintele Consiliului Județean și domnii primari. Ce să fac? Pentru că dacă nu au bani, vine Curtea de Conturi și spune de ce ați majorat când ați avut bani. Așa, dacă era grilă și prevedere legală, domnule, trebuia să aplic legea. Simplu. Plus că mai e un aspect care probabil că va crea probleme. Bun, dacă un primar știe să-și stabilească salariile pentru aparatul propriu, că vede fiecare cât lucrează, cum lucrează, care e munca pe care o prestează, mi se pare totuși dificil pentru un primar să stabilească salariile celor de la Direcția de Protecție a Copiilor, spre exemplu. Ține supărerea Consiliului Județean, deci președintele Consiliului Județean. Nu știu, de la Spitalul Municipal de Boli Infecțioase sau unde vreți dumneavoastră. Nu are cum că sunt pe grilă. Discutăm de aparatul propriu. Aici este implicat Consiliul Județean. Bun, și Consiliul Județean cum va putea să stabilească el cât și cum să crească salariile celor de la Direcția Pentru Protecția Copiilor? Știți, din discuțiile pe care le-am purtat și din argumentele pe care le-am adus, am simțit o deschidere fantastică, dar a spus nu avem bani de unde, atât am găsit. Exact. Deci chiar dacă există bunăvoință. Pot, vreau, dar n-am iar place. În alte părți poate să fie rea voință. De ce? Nu vreau. De ce? Că așa îmi permite legea. Ca să nu spun că așa vreau eu. Da, știți că era la un moment dat, discutam acum ani de zile cu cineva și un agent economic și i-a explicat contabilul respectiv că nu poate să dea afară pe salariat decât dacă are cel puțin două abateri. Și zice, dar cum adică nu poți să-l dau afară? Păi zice, nu, vă lasă codul muncii. Cine e ăla codul muncii și cum? Codul muncii și mai cum? De nu mă las pe mine să-l dau afară, că eu fac ce vreau eu. Deci cam așa se va ajunge. De ce să fie puși în această postură? În același timp sunt tot timpul puși în ipostaza de a încerca să le deschidă mințile.
pe românește. Numai că încercăm să deschidem mințile, unde vedem că există bunăvoință, încercăm să facem toate eforturile, facem echipă comună, să presăm la nivel de guvern, la nivel de parlament, dar atât timp cât legea este strâmbă și atât timp cât există puțină deschidere ca să îndrepte aceste lucruri. Spuneți-mi și dumneavoastră, dacă ați întâlnit, că discutați cu fel și fel de oameni, care este raționamentul pentru care o categorie profesională a rămas la decizia primarului sau Consiliului Județean? Asta este o enigmă pe care mulți n-au reușit să o dezbușească. Mulți au spus faptul că această decizie ajunsă în mâna primarului respectiv a președintelui Consiliului Județean va avea efecte negative, pentru că știți cum e, ca în orice firmă, în orice societate, există antipatii și oameni care, de care îți place, și atunci s-ar putea să vedem discrepanțe salariale foarte mari, să nu se țină cont de studiile pe care le are, de multe alte aspecte. Plus că mulți au introdus acum un alt... au mai găsit așa o chichiță și au zis, da, bun, vreți salarii majorate, facem evaluări anual sau la jumătate de an. Nimeni nu le spune de e ce. E o altă discuție cu aceste evaluări. Da, am observat că a început moda evaluărilor. Nu, în se fac în fiecare an la noi. Chiar pe vechea conducere se făceau de două ori poate. Pe an. La dumneavoastră, poate nu, nu la noi se făceau. Și în asistență socială și la sănătate se fac în fiecare an. Nu știu. Dar erau niște criterii de evaluare de apucați cu mâna de păr. Adică ele ar fi trebuit să fie clare, concise, fixate la început niște targeturi, niște ținte care trebuiau atinse. Okay. Lucruri foarte clare, foarte transparente și care e ușor de identificat. Or, era ceva de durerea capului, de noaptea minții, așa cum se spune. Noi nu suntem împotriva evaluării, noi nu suntem împotriva stabilirii criteriilor de performanță, Doamne ferește. Chiar insistăm să fie introduse, dar să fie introduse mai presus de orice dubiu și mai presus de orice cale de a fi aplicate discreționar, adică de a fi aplicat, a fi la îndemâna cuiva să spună, mie nu-mi place de tine. De ce? Nici nu am obligația să mă justific. Pur și simplu nu-mi place. Ai clonțul mare, vorbești cam când nu trebuie, ești incisivă și îmi spui lucrurile verde în față. Bun. Treci înapoi, îți măresc cu ția 10%. Asta e mărirea ta. Mărire negativă. Știți că era acea creștere negativă. Da. Bun. Ce poți să faci? Te duci, te judeci și legea spune foarte clar. Da, are dreptul să-ți stabilească. Și noi ne luptăm cu morile de vânt. De asta și cerem introducerea acestei grile. Ferice că nu suntem în postura în care discutăm cu oameni obtuzi. Da. Oameni care nu sunt deschiși. Am avut niște experiențe, n-au trecut mulți ani. Știți că am avut 43 de procese numai la Spitalul Județean cu acea restructurare din 2010. Încă n-au trecut sechelele, să știți. Vă propun să luăm o scurtă pauză de publicitate, după care o să vreau să discutăm și despre ce veți discuta, că ați spus că vreți să organizați, să chemați parlamentarii de Constanța. Vreau să știu concret ce vreți să le cereți. Să ne spuneți și despre părerea dumneavoastră, așa, ca simplu om, neapărat ca lider sindical, despre această propunere de scutire la impozita medicilor. Și probabil mai găsim și alte subiecte, dar luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim. Avem multe de spus. Sunt convinsă. Pauză și revenim. Am venit în direct și continuăm discuția super interesantă pe care recunosc că am purtat-o inclusiv pe perioada pauzei publicitare cu invitatul meu în această seară, președintele Sanitas Constanța, și pentru că nu vreau să vă frustrez, nu vreau să vă lipsesc de ceea ce am avut eu parte în pauza publicitară, am să rog pe domnul Manea să vă explice și dumneavoastră cum stau lucrurile în acest domeniu sanitar pe care, în care constatăm pe zi ce trece că oamenii cei mai buni ne pleacă, dar din ce mi-a povestit domnul Manea în pauza publicitară, nici nu mi se pare, n-ar trebui să ne punem întrebări de ce pleacă, pentru că pur și simplu ai noștri guvernanți să-și bagi joc de ei la propriu, nu la figurat. Și haideți să începem, pentru că tot am discutat un pic de sporurile acestea. Ne-ați spus, îmi spuneați în pauza publicitară, că mai există o anomalie, faptul că sunt situații în care sporurile nu se cumulează. Pe ce considerente e greu de explicat. Noua lege a salarizării.
spune foarte clar că nu se mai cumulează sporurile. Da? Ori noi avem sporuri, încă o dată, de când lucrez eu, se întâmplă treaba aceasta. Vă dau un exemplu. Avem sporuri care trebuie obligatoriu cumulate. Avem oameni care lucrează la radiologie. Aparatele radiologice emit radiații. Discutam cu doamna ministru acum luni de zile și spuneau, păi știți că s-au inventat aparate care nu emit radiații. Mă bucur foarte mult. Câte avem în țară? Încă niciunul. Când o aduce acele aparate și CNCAM-ul spune că nu emite radiații, nu avem niciun fel de problemă. În urma buletinului de expertiză dat, sunt patru categorii. Se plătește de la 10% până la 30% spor pentru radiologie. De ce? Pentru că acel om, ați văzut, a fost pe acolo, are un șorț în față, nu-i șorț de bucătărie, șorț cu plumb, da? Cu un dozimetru, îi arată și oamenii aceștia de obicei trăiesc mult mai puțin. Da, și au probleme de sănătate. Bun, mari de sănătate. Pentru acestea primeau un spor, da? Acel spor din care să își completeze alimentația, să mănânce mai bine, să poată să și ia medicamente și așa mai departe. Bun. Dar el lucrează și la TBC-ul. Lucrează într-un spital de TBC-ul. Este expus extrem de puternic la tuberculoză. Spune, nu se pot cumula unul cu altul. Deci că în optica asta ar trebui cel care lucrează la radiologie să stea numai acolo, să nu iasă deloc. Nu, dar lucrează cu program. Omul. Nu, stați puțin că nu lucrează. Nu-i trimite prin satelit imaginea omului și face o radiografie. Asta e un detaliu, domnul Manea, de ce nu mai luați în considerare? Este un detaliu. Păi nu. Știți cum este? Sistemul ajunge la un moment dat la saturație. Dar oamenii ăștia din minister sunt mulți dintre ei, și mă refer aici la directora și care sunt acolo, care sunt deci de mii de ani în ministerul ăla. Oamenii știu aceste aspecte, nu sunt în stare să le explice. Credeți mai departe. Că știu? Plus că avem ministru medic, doamne iartă-mă, nu mai avem ca pe vremuri economist. Dumneavoastră credeți că știu ce se întâmplă? Știți că noi discutam și pe calea aceasta vă solicit sprijinul să invităm parlamentari, miniștri să vină să facă acel voluntariat în unități. Cred. Să-și pună șorțul pe el. Da? Eu n-am să văd un parlamentar să facă așa ceva. De ce? O să-i chemăm public. Nu știu, să vedem refuzul public. Nu știu. Da, sunt foarte curioasă dacă am încercat să facem și, uite, e o idee pe care mi-ați sugerat-o acum, dumneavoastră, indirect. Să încercăm să facem o emisiune în care să invităm, mă invit pe dumneavoastră, care este reprezentant al Sanitas Constanța, și să invităm unul, doi parlamentari de la partide diferite, să nu se spună că avem partipriuri, să vedem care e punctul lor de vedere când le expuneți aceste situații concrete, din realitate. Da, cu cea mai mare plăcere. Pentru că poate așa înțeleg, deși cred că îmi va fi foarte greu să reușesc să aduc doi parlamentari odată, nu reușesc eu să aduc câte unul. Și facem emisiune, într-o unitate sanitară, facem, ne vor primi oamenii, facem la DGSPC acolo. De ce nu? Să vadă cu ce se... De ce nu aveți posibilitatea să mergeți pe teren? Da, putem foarte bine să mergeți pe teren, nu e nicio problemă. Mergem ca să vadă toată lumea despre ce este vorba. Am văzut zilele trecute pe pagina noastră de Facebook, mi s-a părut așa ca un strigăt. Sinceră să fiu, nu era doar un semnal de alarmă. Și citez, scrieți acolo la un moment dat că nu vrem să pierdem niciunul din drepturile câștigate. Aveți deja semnale în acest sens? Și dacă da, concret, despre ce? Păi haideți să facem, făceam înainte o matematică simplă. Și spuneam foarte clar, dacă însumate voucherele de vacanță, indemnizația de hrană, acel fond de 5% pentru premier, ce Dumnezeului caută în aceeași vas, în același ghiveci cu sporurile, adunate cu sporurile, cu orele festive, depășesc 30%. Este logic și firesc că nu au de unde să dea sporuri. La aceasta, adăugându-se această inițiativă extrem de benefică în ghilimele, de a trece toate obligațiile de la angajator la angajat, salariile, începând cu fluturașul din 15 februarie, vor suferi modificări considerabile. În minus, bineînțeles. Bun, până în februarie mai e ceva timp. Din septembrie, teoretic, încep și parlamentarii noștri să-și reia activitatea. Vom vedea cât de intensă va fi. Care sunt pașii pe care va urma Sanitas? Pentru că sunt convinsă că nu veți sta cu mâine. Facem toate presiunile necesare. Tot ce și dacă tot timpul o să vi se dea argumentul acesta, nu sunt bani? Pentru că sunt convinsă că așa va fi argumentul. Aici nu este vorba de bani. Nu s-a negociat cu noi legea salarizării. S-a refuzat acest lucru.
Încă o dată, dacă ar fi introdus sporurile în salarii, sporurile de acum, nu sporurile aplicate la, lucrurile ar fi stat cu totul și cu totul altfel. Nu ar mai fi fost această problemă. Ați venit cu propunerea aceasta? Bineînțeles. Și de ce? Care a fost argumentul pentru care a fost refuzată propunerea noastră? Păi, au zis că o ia în calcul, după care n-au mai negociat cu noi. Au trimis în Parlament. A. Știți foarte bine că nu s-a negociat. Da, s-a dat întâi o foaie de hârtie, am văzut, foaie, da? Vedem, ne mai întâlnim. Se va întâmpla o exact... foaie pe care astăzi mi-amintesc că la vremea respectivă că au înroșiseră deja, deși erau câteva aspecte doar trecute. Eu am mai povestit această întâmplare domnilor parlamentari și domnilor guvernanți cu care ne întâlnim, cu toți cei care ne întâlnim. Știți că imediat după Revoluție era o poveste în care un foarte bun tâmplar, avea o căutare foarte mare și făcea fel și fel de obiecte. Scaune, măsuțe foarte frumos încrustate, extraordinar de frumoase. Dar dacă a venit Revoluția și a trebuit să-și facă o firmă, nu mai mergea să... Și bineînțeles că făcându-și firma a fost obligat să-și ia un contabil. Mergând treburile foarte bine, a trebuit să angajeze și un manager care se ocupa și de marketing, de management, de tot. Bineînțeles că și-a luat și o secretară, și-au luat și un jurist, și-au luat tot. Și când lucrurile au început să scârție, s-au adunat cu toții și au spus, domne, eu, cum managerul nu să punem problema, să plec eu. Contabilul nu putem, secretara. Cine ne mai rezolvă problemele? Cine face cafea? Și-au dat afară tâmplarul. Cam așa suntem și noi în postura aceasta. Personalul din sănătate și asistență socială reprezintă acel tâmplar, bun profesionist, care face eforturi foarte mari. S-a spus la începutul anului că până la sfârșitul anului se va schimba toată legislația în sănătate și asistență socială. Ne-am bucurat foarte tare și ne-am oferit disponibilitatea să îi sprijinim, să participăm efectiv. Acum mă îngrozește. De ideea. Ce? Pentru că s-ar putea să apară o legislație și mai proastă. Dovadă. Asta sunt primele legea... concluzii în urma discuțiilor purtate. Nu, haideți să purtăm o discuție logică. Știți că Ordonanța 20 de rezolvare a inechităților a apărut pentru că Sanitasul, Federația Sanitasul, a pichetat cu scandal foarte mare, cu pichetări, cu discuții, cu cei doi miniștri, cu ministrul muncii. Mai țineți minte, nu? Bun. Și a apărut Ordonanța 20. Exact. Pentru că crea la rândul ei această ordonanță în inechități, la fel am pichetat, am fost în Parlamentul României și a apărut legea 250, mai bună decât ordonanța 20, da? Care și avea scăpări pe care noi am încercat să le îndreptăm. Doamne, dar de ce nu se pot odată, din moment ce se discută cu dumneavoastră, din moment ce le explicați, le veniți cu argumente, cu studii concrete de impact, cu tot ce înseamnă, eu nu înțeleg de ce nu se rezolvă de la început totul, de ce trebuie lege peste lege peste lege, nu se poate face totul odată bine, fără de la cap de la impact. Coale? Că noi nu avem buget. Bun, fără studiul ăla de impact, da. Oricum, știți, faceți calculele așa orientativ, găsiți le facem foarte bine. Și atunci de ce nu se rezolvă tot odată? Păi și noi ne așteptam, pe o logică aceasta expusă, Ordonanța 20 a rezolvat anumite inechități, dar era proastă, am îndreptat-o cât s-a putut cu legea 250, salarizării unitare trebuia să fie mai bună ca 250. Exact. Vi se pare, prindă tot ce aveau, vi se pare și că este plus mai bună? Păi nu, din ce tot îmi explicați dumneavoastră, nu, și mai ales da, este vizibil din ce exemplu liber mi-ați dat de salarizare în pauza publicitară, pe care vreau neapărat să-l audă și telespectatorii noștri, care pe mine recunosc m-au da, fără replică. Asistentul medical cu studii superioare are salariu mai mic decât șef formației muncitor. Unul are studii superioare, celălalt nu are precisat ce nivel de studii. Poate să fie și cu studii medii sau studii generale. Are salariu mai mic asistentul medical decât șeful formației muncitori, au salariile mai mici și farmacistul care are studii superioare și biologul și psihologul și... În ce lume trăim? În lumea în care am senzația că se dorește să fim o țară de proști, în care să nu mai studieze nimeni nimic. Eu gândesc și am luat-o ca fiind scăpări. Și atunci am făcut care se perpetuează. Și atunci am făcut aceste propuneri, le facem în continuare. Vom uza, așa cum spuneam, de toate mijloacele sindicale pe care le avem la îndemână. Și am demonstrat treaba aceasta. Legea 250 nu a apărut pentru că ne-a tras cineva de mână, ci pentru că noi am intrat inclusiv în grevă generală în luna noiembrie a anului 2016. Știți că ați fost alături de noi.
ca și ceilalți reprezentanți ai mediei. Dar mie mi se părea normal după atâtea manifestări, după atâtea discuții, după atâtea, totul la ora actuală să fi fost clar, sau mai bine zis, lucrurile să fi fost foarte clare în momentul în care această lege a salarizării să fi fost mai bine decât legea 250. Nimic nu este perfect. Ne-am oferit și ne oferim în continuare toată disponibilitatea. Dumneavoastră știți că dacă nu se mărește plata pe caz de boală rezolvat începând cu 1 ianuarie, nu mai discutăm de 1 martie, nu se pot plăti salariile? Nu, cred că e știre în premieră care nu dați. Păi nu, cum să se plătească? Pentru că ele se majorează, iar plata pe caz de boală rezolvat, dacă rămân la nivelul anului 2016, ca și această plată care este stabilită pe criteriu istoric, nu este stabilită, n-are niciun fel de legătură cu realitatea. Ar trebui să facă un preț clar ce înseamnă parte hotelieră, ce înseamnă forța de muncă, ce înseamnă materiale sanitare, aparatul. Toate costurile ar trebui în așa fel încât o operație să fie foarte clar cât costă și să fie costul la fel, prețul la fel și la Constanța și la... De ce în sistemul privat se poate și în sistemul de stat nu se poate lămuri? Ce se poate în sistemul privat? Toate aceste date pe care spuneți dumneavoastră când apelăm la sistemul privat sunt foarte clare. Se știe cât ne costă și partea hotelieră și masa. Credeți și dumneavoastră? Operația și tot. Haideți, am mari dubii despre ce se știe. Ei știu cât îi costă pe ei, dar asta nu împiedică ca să aibă contract cu casa. Da, au contract cu casa, eventual tu ai cu o plată. Dar de ce au contract cu casa? Întreb și eu. Ar trebui să fie o concurență reală. N-am nimic cu unitățile private, sub nicio formă. Dar dacă vii și contractezi cu casa de asigurări sociale de sănătate, atunci nu mai trebuie să ceri o plată. În viziunea noastră, cred că nu suntem depășiți. Ca și sindicaliști cer apariția caselor private de sănătate. Și toată lumea trebuie să concureze în aceleași condiții. Pot să pun un 5%, 10% diferență de confort, dar trebuie să am și paturi la confort normal și omul să aleagă. Dar în momentul în care tu îmi iei aceiași bani ca și unitatea publică și după aceea aplici coplată, nu mi se pare corect. N-am nimic împotriva acestor unități private, Doamne ferește. Sunt inclusiv adeptul ca medicul asistentul să lucreze și la 10 unități, dacă îi permite timpul, fără să fie îngrădit, dar stabilit un cadru concurențial real. M-ați înțeles dumneavoastră? Și să știți că nu trebuie să inventăm noi roata sau săpunul sau apa caldă. Trebuie să luăm un model care merge, un model foarte clar și să schimbăm. Este foarte simplu. Ultima oară când v-am avut invitat în platou Radiografiei Zilei, îmi spuneați că ați avut solicitări, inclusiv din partea personalului care este angajat în sistem privat, în domeniul sanitar, în sensul de a le apăra drepturile sau de a deveni membri. Cum stau lucrurile la ora actuală? Le-am explicat atunci, le explic și acum același lucru. Atât timp când nu putem să le asigurăm o grilă minimă, nu avem cum să-i reprezentăm. Deci, practic, oamenii care decid să lucreze în privat trebuie să știe să negocieze singuri. Nu am eu cum să-i apăr, nu pot să-i mint. Am fost în multe locuri, m-am întâlnit cu oamenii. Și să știți că nu au viață roz. Asta vreau să spun. În moment ce au apelat la dumneavoastră, sunt nu au viață sunt roz, probleme. Dar am convenit și încercăm să determinăm guvernul să introducă o grilă și în sistemul privat. Sincer. Măcar o grilă minimă. De asta ar trebui să existe așa ceva. Atât timp cât știu să impună un salariu minim pe economie pe care inclusiv sistemul privat trebuie să respecte, poate exista, iată, și o grilă din aceasta. Pentru și atunci putem să-i apărăm. Pentru că altfel nu mai mult le expunem, să știți. Am înțeles. Pentru că tot mi-ați atras atenția la începutul emisiunii că nu reprezentați... permit așa ceva să ba da, și pe bună dreptate. Nu m-am spălat absolut deloc. Când e corect, e corect. Pe bună dreptate că reprezentați sistemul sanitar și asistența socială. Haideți să vedem cum să ne spuneți puțin și cum stau lucrurile în acest domeniu, al asistenței sociale. Cât de mult s-a schimbat situația acestor oameni în urma acestei legi a salarizării? Păi, în primul rând, a apărut pentru prima oară această mare inechitate. Faptul că la aparatul propriu, și în aparatul propriu intră și inspectorii de specialitate,
cei care lucrează efectiv cu asistații, cei care lucrează și intră în familiile cu probleme sociale, care lucrează în centre de zi și așa mai departe. Și atunci avem mari probleme în domeniul acesta și încă o dată solicităm și nu abandonăm sub nicio formă de la această solicitare ca să aibă o grilă și să fie plătiți echivalent cu colegii lor care fac aceeași muncă. Da? În al doilea rând, o să avem la fel mari probleme în echipa medicală și în asistență socială și în sănătate în momentul în care se vor produce la medic și asistent, așa cum spune legea, vom trăi și vom vedea, aplicarea integrală a majorării de la 1 martie. De ce să producă lucrul acesta? Noi nu am cerut divizarea, zruperea echipei medicale. Trebuia să se producă pentru tot sistemul și pentru sănătate și pentru asistență socială, pentru toți lucrătorii în același timp. Da, iarăși bagă-ți între categorii. O să avem la fel probleme foarte mari cu introducerea scutirii de impozit, care este o mare problemă. Încă o dată, nu avem nimic, ba din contră, salutăm inițiativa de a scuti de impozitul medici, pe salariu această categorie medici extrem de importantă, da, și avem foarte mulți membri de sindicat și respectăm, dar trebuia făcut pentru tot personalul. Eu aici nu sunt de acord cu dumneavoastră și am să vă spun și de ce. Nu sunt de acord pentru că mi se pare o discriminare. De ce întotdeauna se spune că medicul va avea un beneficiu în plus comparativ cu celelalte categorii profesionale, da? În condițiile în care acest medic nu avea cum să ajungă acolo dacă nu avea la bază un profesor. De ce profesorilor să nu li se aplice această măsură, spre exemplu, de scutire a impozitului pe salariu? Cine a propus această scutire? A venit tot de la guvernanți. Dar iată cum aceste măsuri, am senzația că nu sunt efectiv gândite. Și pur și simplu creează disensiuni și animozități în societate. Foarte mari. Foarte, foarte mari. Ori noi milităm pe strategii, noi ne-am săturat de strategii și o spun încă o dată pe termen scurt. La noi e... Noi discutăm de strategii și vrem să discutăm de strategii pe termen mediu, adică 3-5 ani și pe perioadă îndelungată, între 10-20 de ani, să vedem că încotro ne îndreptăm. Sincer, știți, apropo de treaba aceasta, în ianuarie 2016 a trecut de Senatul României și a intrat la Camera Deputaților acel proiect de lege în care personalul din învățământ să beneficieze de pensii speciale. Da? Deci a trecut tacit. Vă dați seama, a ajuns la Camera Deputaților încă n-am trecut, este posibil să treacă. Încă o dată, o altă. Păi așa nu am crezut. Singurile care au trecut, au trecut la pentru parlamentari, da, pentru magistrați. Nu avem nimic cu persoanele din învățământ, Doamne ferește. Păi nu, preferam să le dea profesorilor, cadrelor din învățământ și din sănătate decât să le dea parlamentarilor, vă spun foarte sincer și deschis. Deci chiar mi se părea corect. Nu văd de ce un parlamentar trebuie să aibă o pensie specială în condițiile în care are o indemnizație lunară de peste 13.000 de lei, despre ce vorbim? Dar știți ce am cerut asta noi? Pentru că unul din parlamentari a avut tupeul să spună la începutul legislaturii că indemnizația actuală nu e să-și cumpere un costum. Hai să fim serioși. Despre ce vorbim? Poate ne place să poartă costum. Păi nu vrea, dar vrea probabil numai de firmă. Și indemnizația era mult prea mică. De ce? Eu am găsit la Steinman la reducere costum cu 5 milioane. Nu spuneți că vă trec la caserie. 500 de lei. Da. Mă bucur, dar dânsul nu poate să-și permită așa ceva, așa de la reducere. Dar poate nu e firmă, eu știu. Da. Nu cunosc restul. Deci eu aș fi preferat să văd pensii speciale la medici, aș fi preferat să văd pensii speciale la profesori, da, dar nu la parlamentari. La nu la magistrați. Spuneți care personalul au medical. Niște... Personalul medical. Nu medici, personalul medical. Nu, personalul medical, am zis personal din sănătate. Bun, personal din sănătate, din domeniul sanitar, cum vreți dumneavoastră, și asistență socială. Știți ce am cerut noi? Noi n-am cerut retragerea legii. Pentru că ei merită. Noi n-am cerut retragerea legii. Am cerut introducerea și personalului din sănătate și asistență socială la această categorie de acordare a pensii speciale. Știți dumneavoastră care este... Să o luăm invers. Noi acordăm la membrii de sindicat și ajutoare sociale, ajutoare de boală. Știți câți oameni, câte ajutoare am aprobat pentru cancer, bolnavi de cancer? Știți câți au decedat fiind în timpul activității? Mă îngrozesc. Da,
că da, probabil că oamenii ăștia de la București nu știu aspectele astea sau pur și simplu le ignoră. Pentru că altă explicație nu găsesc. Se găsesc bani pentru tot felul de studii de fezabilitate și studii din astea pompoase care în veci nu se pun în aplicare. Panseluțe cât în cape, da. A trecut înainte, erau dar, borduri. Cu, în rest, dăm pe străzi, pe autostrăzi, niște sume colosale în condițiile în care alte state ale lumii fac autostrăzi mult mai bune din punct de vedere calitativ, la prețuri pe jumătate. Și nu mă pricep că la autostrăzi bani. De la partea medicală și asistență socială. Așa zic oamenii că mă pricep. Încă o dată, trebuie introdus un echilibru. Un echilibru trebuie, ce funcționează trebuie lăsat să funcționeze, ce nu este bun trebuie îndreptat, direcționat. Poate sunt necesare 3-4 grade, poate sunt necesare 2-3 legi, poate sunt necesare 2-3 ordine. Dacă sau să poate bulversezi, sunt necesare 2-3 amendamente, da, care se rezolvă dacă situația. Să bulversezi și s-a dus sistemul așa cum va fi el începând cu 1 ianuarie, o să avem mari probleme, vă spun, încă o dată. Iar oamenii vor vedea la fluturașul din 15 februarie dacă nu vom reuși să ajungem la o înțelegere. M-aș bucura ca peste noapte, fără să spun, nu, noi ne-am hotărât să introducem următoarele amendamente. A, nu, nu vă îmbătați cu apă rece. Eu v-am servit cu bar cu apă rece, dar nu, vă spun nu eu sincer, băt, nu. Pentru că încă o dată. Nu cred că se va întâmpla. Nu voi trăi ziua aia în care să-i văd pe guvernanți că realizează că au greșit ceva în domenii atât de importante cum sunt sănătatea și educația, și am spus-o de-am nici să nu avem nevoie să recunoască că au greșit. Să spun, ne-am gândit, de la, ne-am gândit și de la vrem să putere. Fie mai bine decât este. Nu. Asta pentru că nu avem oamenii care trebuie pe funcțiile pe care trebuie, din păcate. Asta este. Ne-am ales. Acum o ducem mai departe, cum ne-o fi. Dar, până pe 15 februarie, când va veni apocalipsa pentru oamenii din sistemul de sănătate și asistență socială. Și asistență socială, dacă lucrurile nu reușiți să le schimbați, sunt convinsă, așa cum am mai spus-o, că nu veți aștepta acea dată. Vreau să-mi spuneți concret care sunt pașii pe care îi veți urma, ținând cont de faptul că, repet, de la 1 septembrie ar trebui ei noi și parlamentari să revină în băncile Parlamentului și să muncească efectiv, nu doar să facă politică de dragul de a se auzi. Știți că noi am făcut o grevă pe 15 și greva a fost întreruptă prin decizia instanței că este ilegală, pentru că noi la momentul acela aveam un contract colectiv de muncă. Cu toate că avem o decizie a instanței în care spune că acel contract colectiv de muncă nu l-aveam la nivel de sector de activitate. Bun. Începând cu 31 decembrie 2016, a expirat contractul colectiv de muncă. În decembrie astăzi, 2016? Da. Suntem în august, domnule. Astăzi, august 2017, încă se negociază acest contract colectiv de muncă. Nu pot să cred. 8 da. Luni? 8 luni. Se negociază încă. Ori, la ce faceți dumneavoastră referire? La proteste, la grevă, la tot ce vreți. Acum sunt binevenite și aveți toate... Nu că sunt binevenite. Toate pârghiile. Sunt perfect legale. Noi preferăm, la momentul acesta suntem când, știți dumneavoastră, spun așa, când oamenii negociază, săbile trebuie băgate în teacă. Încă avem săbile în teacă și ne dorim treaba aceasta, pentru că nu ne dorim sub nicio formă aceste acțiuni care sunt la extreme. E vorba de meeting-uri, este vorba de pichetări, este vorba de grevă de avertisment, este vorba de grevă generală. Nu ne-am dorit niciodată. Când a trebuit, le-am făcut și le-am făcut extrem de serios. Ați avut noroc că ați avut oamenii care v-au susținut. Cunosc lideri sindicali care, deși, și mă refer aici la învățământ, deși lucrurile sunt crunte și acolo... Ai noștri profesori au preferat să își vadă de vacanță. Haideți să nu discutăm de colegii din alte sectoare. Am făcut așa o paranteză, da, dar mă bucur că da. Măcar oamenii vă susțin. Bun, în momentul acesta facem tot ceea ce depinde de noi și uzăm de toate mijloacele pe care avem la dispoziție. Suntem în negociere, petiții, facem, tot, ne gândim la tot felul de acțiuni în care să sensibilizăm și să atragem atenția acestor probleme extrem de importante. Bun, lucrurile când, se vor tărăgăna. Sunteți conștient de asta. Când lucrurile vor ajunge în punctul critic, atunci vom uza și de celelalte mijloace. Știți că cineva a avut o expresie că pâinea se coace atunci când trebuie. Adică trebuie întâi grâu pus, încolțește, crește, se seceră. Dar la ce ne spuneți dumneavoastră, deja etapele astea le-ați cam depășit?
dacă stau să mă gândesc, mai prefer strict la contract colectiv de muncă. De 8 luni de zile. Un coleg de-al nostru un coleg de-al nostru a scris pe Facebook, că spuneți dumneavoastră că citiți, spus ceva de genul: în condițiile actuale prefer să nu semnăm contractul colectiv de muncă. Da, e și asta o metodă foarte ingenioasă și foarte bine gândită. Suntem forțați la treaba aceasta. El nu a fost semnat, nu s-a terminat negocierea efectivă după acest semnare. Unde nu ați picat de comun acord partenerii de negociere? S-a ajuns la anexe și noi acolo cerem, printre altele, cerem ca aceste sporuri să fie trecute în contractul colectiv de muncă. Un lucru perfect, lucru pe care noi, Sanitas Constanța, le avem trecute în toate contractele colectiv de muncă încheiate în fiecare unitate. Avem trecute sporurile negociate și la anumite valoare. Explicați-le oamenilor de ce evită să facă această corectură. Nu este corectură. Care este substratul? Pe înțelesul tuturor. Substratul este că nu se angajează să facă modificarea și să nu mai fie limitate 30% la acel ghiveci în care sunt introduse vouchere de vacanță cu... Care ar fi câștigul omului dacă în contractul colectiv de muncă s-ar stipula acest aspect, trecerea sporurilor? Ar avea garanția că există un prag minim. Nu mai e până la, încă o dată. Și 0 sau 1% e până la 85%. Făcurăm cu toți matematică, vorba olteanului. Da? Da. Acolo trebuie să fie trecut, cum am avut acum ani de zile la nivel național și cum avem în fiecare unitate, trecut foarte clar. Era până la 15% și noi aveam trecut 15%. Sau cum este la asistență socială, era între 50 și 75%, pentru că n-au existat bani, am trecut clar 50%. Și ăla se dă. Nu vă mai spun că avem și niște hotărâri judecătorești pe la asistență socială. Vreau să vedem cum se împacă ele cu prevederea de până la 75%. În sensul că? Dacă... Care ar putea să fie surprizele? Păi nu, surpriza este că s-ar putea ca unul să fie până la 75%, iar hotărârea judecătorească e hotărârea judecătorească, în care spune clar cât să le dea. Da. Am observat că în ultima perioadă, de la elevi și până la lideri sindicali, la un moment dat ajung în etapa de a apela la instanță. Și mie asta îmi spune foarte mult, sinceră să fiu. Unu, înseamnă că nu aveți cu cine negocia și cineva care să înțeleagă cum stau lucrurile în realitate. Și în al doilea rând, că apelați la această la instanță, în ideea că o hotărâre judecătorească e definitivă și revocabilă, trebuie pusă în practică. Însă, sunt situații în care există aceste hotărâri judecătorești și nu sunt puse în practică. Nu, ele trebuie puse în practică. Nu știu la ce faceți referire. Dați un exemplu concret. Păi sunt cadrele didactice, spre exemplu, care au hotărâri judecătorești. Nu, eu vorbesc de zona noastră. Nu mă trimiteți da, în altă zonă. Instanța e aceeași. Pe instanța ta tot spus. Eu întrebam de ce nu se aplică. Nu. Pentru că nu sunt bani. De ce nu se aplică? Asta a fost explicația. Nu sunt bani. Nu este chiar așa. Și noi avem recuperare pe 5 ani de zile. Avem. Recuperăm. Am câștigat. Sunt unități în care suntem în anul 2 de recuperare, altele în care suntem în anul 5 de recuperare. Partea proastă este alta. Că pe actuala lege să dai în judecată cu nivelul sporurilor, pierdem. Mai discutăm? Păi simplu, dacă în lege spune că până la aștept trebuie să te încadrezi în buget, ai nicio șansă. Și atunci suntem forțați să facem acțiuni sindicale din ce în ce mai radicale. Să această prevedere. Da. Practică. Domnul Manea, mie nu-mi rămâne decât să vă urez succes în ce v-ați propus. Negocierile sunt convinsă că vor fi foarte dure, dar eu sper să-i convingeți pe oamenii ăștia. Acum, nu vreau să cheiem iar cu o frază care o să spuneți dumneavoastră că vă atrag atenția sub nicio formă, dar aveți o promisiune neonorată. Și anume, vă referiți la cazurile
pozitive, pozitive din da, sistem. Da. Dar numai că eu îmi onorez această promisiune cu colaborarea dumneavoastră. Știu, am convenit de comun acord că vom stabili n-am un uitat cadru și vom puțin. Aduce. N-am uitat câtuși de puțin, să știți. Haideți, cu prima ocazie acordăm când tot sprijinul în așa fel încât să arătăm și lucrurile extrem de plăcute din cele două zone de activitate. Aștept să-mi dați subiectul socială și persoanele și cu cea mai mare plăcere. Dar putem să ne deplasăm și la locul de muncă. Putem să vă arătăm anumite unități în care vă garantez că la plecare o să aveți lacrimi în ochi. Dacă nu mai mult, vă furnizăm și șervețele. Să rămâneți extraordinar de impresionată vis-a-vis de cu ce lucrează și ce pot să facă oameni cu suflet și cu inimă. De asta sunt convinsă, că avem și astfel de oameni, din fericire. Eu sper să nu-i pierdem și pe ei cu asemenea legiuitori și cu asemenea guvernanți. Pentru asta ne luptăm. Da. Discutăm și vedem cum vom putea realiza și acest proiect cu cea mai mare plăcere. Eu am crezut că de aceea nu m-ați chemat, că încă erați în, până acum, că a trecut de ceva timp de la ultima întrevedere. Nu de aceea nu v-am chemat. Am așteptat să văd până la urmă ce rezolvați cu negocierile pe care am tot văzut postate imagini cu dumneavoastră la diverse negocieri, cu dumneavoastră, colegii dumneavoastră din sindicat. Și am vrut să văd rezultatul, dar încă mai aștept. Am răbdare. Mulțumesc mult pentru participare, succes și urmăresc în continuare. N-am să uit nici de promisiunea pe care am făcut-o. Probabil că din toamnă o să începem să fie lumea mai atentă, că acum e sezon și e mai mult plecată, se distrează, mai sunt și meciurile, deci deja subiectele ar fi pierdute și ar fi păcat. Prefer să așteptăm perioada când lumea stă mai mult și hibernează în casă și se uită la televizor. Aveți tot sprijinul nostru, da. Încheiem aici ediția în această seară. Ne vedem și mâine. În ediția de mâine va fi în atenția năvodărenilor, ca să nu mai au discuții de genul că nu au informații și date despre năvodari. Cine sunt invitații, veți afla mâine seară la aceeași oră 20:30. Până atunci vă doresc tuturor o seară cât mai plăcută. Bună seara!